Bună ziua și bine v-am regăsit astăzi la un alt episod despre, și o să mă întrebați despre ce. Am primit foarte multe comentarii și foarte mulți dintre prietenii mei apropiați sau chiar persoane care nu mă știu, nu mă cunosc, m-au întrebat de ce fac eu câte un video de YouTube zilnic. Și multă lume a zis că sigur fac videouri YouTube pentru bani, dar să știți că nu sunt bani în YouTube. Eu fac videouri de YouTube pentru că citesc foarte multe cărți, am foarte multe lucruri prin cap și vreau să le am undeva adunate. Deci toate discuțiile, toate lucrurile pe care vreau să vi le spun vouă, în videourile acestea sunt undeva catalogate, adunate și pot să le accesez oricând. Deci de fiecare dată când cineva are o întrebare sau vrea să știe mai mult, pot să-i trimit acest video cu acel subiect și apoi, dacă mai are întrebări suplimentare, să discutăm. După aceste 330 de videouri de YouTube care le-am făcut, vreau să vă spun care sunt lucrurile care le-am învățat. Numărul 1 ar fi apucă-te de treabă. Primul video care l-am făcut pe data de 31 a 12-a, ca să postez pe 1 ianuarie în anul 2020, să știți că 3 săptămâni. Am tot zis, mâine fac. Și asta este o boală de-a noastră, pentru că de fiecare dată când vrem să ne apucăm ceva, mâine. Pentru că e greu, e un lucru nou și orice lucru nou ne face să ne simțim altfel. Avem o stare de stres, de neliniște când trebuie să facem un lucru nou. Însă cu cât acest lucru nou se dezvoltă, merge mai departe, cu atât lucrurile sunt mai ușoare. Dacă vrei să te apuci să faci videouri de YouTube, nu-ți trebuie o cameră super performantă, nu-ți trebuie trepied, nu-ți trebuie super investiții. Deci, un lucru care trebuie să-l înțelegeți este să nu investiți bani pe care nu-i aveți. Dacă faceți YouTube de 3-4 ani și scoateți anumite sume de bani din această muncă pe care o faceți, atunci da, investiți. Dezvoltați-vă, luați-vă camere noi, luați-vă lucruri care vă fac viața mai ușoară, dar la început e ok și telefonul, eu în continuare sunt cu telefonul în față și mă simt foarte, foarte bine. Editarea. Nu folosiți programe care costă foarte, foarte mult pentru a edita. Sunt foarte, foarte multe programe pe gratis pentru calculator, pentru telefon, unde puteți să editați videourile, unde puteți să faceți foarte multe lucruri interesante și dacă o să veți, o să vă pot spune niște tutoriale unde puteți să mergeți să vedeți care sunt programele pe care le puteți folosi. Dacă sunteți foarte, foarte serios ca să vă faceți o pagină de YouTube, trebuie să vă gândiți să fie o pagină foarte profesională, să vă gândiți la acea parte de design, să vă gândiți cum să faceți thumbnails-urile, cum să faceți fiecare copertă pentru fiecare video. Trebuie să te puneți foarte mult efort dacă vreți să arate o pagină profesională. Numărul 5 ar fi să înveți să vorbești coerent, pentru că asta este cea mai mare boală noastră. Nu știm să vorbim coerent, nu știm să legăm două vorbe și mai ales nu știm să vorbim în fața unui public. Deci, întotdeauna când aveți un public în față, aveți acea strângere de inimă, acea problemă în interior, acea anxietate. Și asta am avut-o și eu, dar prin exersare, să știți că această tehnică sau acest skill de a vorbi în public sau de a vorbi în fața unui ecran, a unui monitor, se face totdeauna mai ușoară. Trebuie să aveți o listă continuă de idei. Și asta eu am trecut prin Excel, am trecut prin foicele, am trecut prin To-Do, Microsoft To-Do, am început să pun pe telefon. Am trecut prin toate modalitățile și momentan sunt pe partea de To-Do, Microsoft. De fiecare dată când îmi vine o idee de un video de YouTube, scriu acolo titlu, scriu câteva idei și apoi când am timp, mai elaborez. Deci iau un carnețel și scriu mai multe idei sau îmi scriu ce vreau să fie acel video, ce vreau să filmez, despre ce vreau să vorbesc în acel video. Trebuie să vă faceți un plan bun de intro și de outro.
Pentru că de fiecare dată când aveți un intro foarte bun și un outro foarte bun, o să pară pagina mult mai profesională. Și eu am mai multe intro-uri, acum le testez, unele sunt mai lungi, unele sunt mai scurte, între 15 și 20 de secunde sunt eu și am încercat să personalizez foarte mult intro-urile și am încercat să pun acolo lucruri care să descrie într-un fel această pagină de YouTube. Alege un nume care te definește. Acum, dacă ai un blog personal, atunci alege numele tău sau pune vlog și numele. Dacă ai un produs, atunci alege numele produsului. Deci depinde ceea ce vrei să faci. Nu face YouTube pentru bani, fă YouTube din plăcere. Pentru că banii în YouTube sunt pentru persoanele care au milioane de vizualizări, cum e Shelly, cum e Mircea Bravo, alte și alte persoane care sunt în acea măsură să facă milioane de vizualizări. Însă pentru tine o să fie un plan de dezvoltare. Și ăsta e un lucru care trebuie să-l înveți și care trebuie să-ți placă. Dacă nu-ți place să faci câte un video zilnic sau săptămânal, nu-ți place acea idee de a crea ceva, de a pune ceva diferit, de a face videouri, de a te gândi cum să faci lucruri creative, atunci nu te apuca. Apucă-te dacă îți face plăcere acest lucru. Îmbunătățește-te zilnic și asta e un alt lucru care este important și dacă vă uitați la primul video al meu și la ăsta de acum, o să vedeți câtă diferență este după 330 de videouri. Obișnuiește-te cu negativitatea, pentru că sunt sigur că o să primești o groază de comentarii de hate și nu știu oamenii ăștia de ce, dar să știi că fiecare dată când primești un hate este mai mult despre persoana care te hate-uiește decât despre tine. Deci întotdeauna când primești un comentariu negativ, spune mai mult despre persoana care îți scrie comentariul decât despre tine. Deci să știi că persoana care îți scrie comentarii negative, fără să-ți dea o descriere cum ai putea să te îmbunătățești în anumite părți, au anumite frustrări interne și nu răspunde cu aceeași monedă. Încearcă să răspunzi cu o notă pozitivă, încearcă să răspunzi la acest comentariu într-un fel mai pozitiv. Și o să vezi că dacă dai cu pozitivitate, s-ar putea ca după lupte seculare să primești aceeași lucru. Răspunde întotdeauna la toate comentariile, la orice comentariu care îl primești pe pagina ta de YouTube, răspunde imediat sau cât se poate de repede, pentru că acest lucru este calculat și este verificat și de cei de la YouTube și cu cât dai răspunsuri mai prompte și mai bune și lumea care dă comentarii o să primească acel răspuns și o să fie un dialog, cu atât este mai bine pentru canalul tău. Folosește un limbaj adecvat, pentru că dacă o să ai înjurături și o să ai lucruri nașpa pe canal, s-ar putea ca unii să dea unsubscribe. Și asta sunt sigur că urmărești și tu și că te uiți la chestia asta, câți dau subscribe și câți dau unsubscribe. Și asta mi se întâmplă și mie. Câteodată mai vin 5 persoane, dintre care una mai pleacă, pentru că dintr-un motiv sau altul ceva nu i-a plăcut. Și atunci trebuie să mă gândesc ce să fac diferit ca acea persoană number one care pleacă sau două persoane care pleacă să-mi dau seama ce am putut face greșit sau ce ar trebui să fac diferit pentru ca să nu-mi plece subscriberi de pe canal. Și ultimul punct care am vrut să vă spun este să te simți împlinit, să te simți fericit și să faci totdeauna ceea ce simți în interiorul tău, să te dai pe tine pe ecran, nu încerca să fii altcineva. Și dacă tu o să fii o persoană veritabilă și o să zici, o să spui într-un fel povestea ta, într-un mod interesant, o să vezi că lumea o să te urmărească. Și astea fiind spuse, vă mulțumesc, o zi super mirobolantă vă doresc în continuare, pa, pa!